Ana și Zâna Măseluță. O fetiță pe nume Ana, foarte frumoasă, era bucuria mamei și a tatălui ei. Dar era o fetiță încăpățânată, deoarece în fiecare seară plângea și striga când venea timpul să se spele pe dinți. Mama ei îi cumpărase o frumoasă periuță de dinți colorată și pastă de dinți cu gust de căpșune, dar ea nici nu vrea să le vadă. Mama o sfătuia mereu: Ana, nu mânca bomboane înainte să te pui să dormi, fără să te speli apoi pe dinți, pentru că îți vor cădea. Dar Ana era încăpățânată, nu o asculta, așa că avea mereu dinții murdari. La școală, colegii nu vreau să se joace și să vorbească cu ea. Între ei se zvonea că avea un miros urât. Dar ei nu-i păsa, dinții nu și spăla. Mânca multe bomboane și dulciuri și dinții ei, încet, încet, au început să schimbe culoarea. Înainte erau albi, apoi au devenit galbeni. Într-o dimineață, când se trezise, a văzut că nu mai are niciun dinte. Sărăcuța nu mai reușea să strige mama. Ce ar mai putea face acum? S-a apucat să caute dinții prin cutiile cu jucării, dar nu i-a găsit. Poate cineva i-a furat, dar cine? Se fi ascuns pe undeva? Caută, caută. Vede pisica sa care ascundea cu coada un săculeț sub pat. A apucat săculețul și în el a găsit dinții. A fost Zâna Măseluță cea care a furat dinții, deoarece ea nu a avut grijă de dinți și Zâna a fost nevoită să ia. Pisica, care vrea binele fetiței, văzând că Zâna îi ia dinții, i-a apucat din mâna Zânei pentru a-i înapoia. Era atât de fericită că și-a găsit dințișorii și din acea zi a ascultat-o mereu pe mama sa, mai ales când îi spunea: spală-ți dințișorii în fiecare seară. Știați, copii, că atunci când vă cade un dinte, Zâna Măseluță vă lasă un bănuț sub pernă? Dar dacă nu vă spălați pe dinți, ea vine și vi fură și rămâneți fără dinți, la fel ca și Ana.